Bună ziua, dragi participanți, la seminarul de astăzi, cerințele legale de calitate și inofensivitatea produselor vegetale, etapele de certificare a inofensivității produselor vegetale și în special vom vorbi despre fructele noi. Eu mă numesc Andrei Cumpanici, specialist siguranță alimentelor și post-recoltă în cadrul proiectului Agricultură Performantă finanțat USAID. Vom vorbi despre cerințele legale privind calitatea produselor vegetale în stare proaspătă și mai cu seamă mă refer la legea 237 cu privire la controlul conformității cerințelor de calitate pentru fructe și legume în stare proaspătă, care în același timp transpune regulamentul Uniunii Europene 1308 din 2013. Cu siguranță, cerințele de calitate și comercializare pentru fructe și legume în stare proaspătă sunt prevăzute de hotărârea 929 din 2009, care la fel transpune regulamentul Uniunii Europene 543 din 2011 și nu în altă măsură hotărârea 1279 în ceea ce privește cerințele de ambalare, transportare, depozitare fructelor și legumelor, cât și a ciupercilor în stare proaspătă. Conform hotărârii 929, vreau să vă atrag atenție că specifică anumite cerințe specifice de calitate pentru anumite legume și fructe și în special în cadrul căpșunilor, iată cerințele de bază care trebuie să le respecte un producător care comercializează în stare proaspătă aceste fructe. În primul rând vorbim despre dispoziții minime privind calitatea, adică căpșunile trebuie să respecte caracteristici minime de calitate și în același timp când sunt comercializate, ele trebuie să fie clasificate conform categoriilor de calitate, fie extra 1 și a 2, dispoziții privind calibrarea acestora, dispoziții privind toleranțele de calitate și de calibru și, în ultimul rând, dispoziții privind prezentarea, adică fructele trebuie să fie omogene, trebuie să fie ambalate corespunzător și aspectul de prezentare la fel trebuie să fie respectat. În ceea ce privește dispoziții privind marcajul, adică legat de identificarea producătorului, natura produsului, originea produsului, pentru cele care sunt produse local și cele care sunt importate în cazul nostru, caracteristici comerciale și în ceea ce privește marcajul de control este opțional. În același timp, această hotărâre de guvern 929 specifică și cerințe generale de calitate. Dar odată ce această hotărâre a fost modificată, în anexa numărul 6 este o listă de standarde ale Organizației Națiunilor Unite care specifică la fel cerințe specifice de calitate și în cazul fructelor moi, vedeți acest standard FV 57 și nu se deosebește cu nimic în comparație cu cerințele specifice care au fost prezentate pentru căpșuni sau pentru alte fructe și legume. În ceea ce privește cerințele legale privind siguranța alimentului pentru produse de origine vegetală în stare proaspătă, ne vom referi la legea 306 din 2018 privind siguranța alimentelor, care specifică cu siguranță principiile și cerințele generale privind legislația alimentară. În același timp, această lege transpune regulamentul 178 a Uniunii Europene parțial, urmată de legea 296 privind cerințele generale de igienă a produselor alimentare, care la fel transpune regulamentele 852 și 853. 852 vorbim despre igiena produselor alimentare și 853 vorbim despre norme specifice de igienă care sunt aplicate produselor de origine animalieră. Și nu în ultimul rând vorbim despre legea 119 cu privire la produsele de uz fitosanitar și fertilizanți, deoarece această lege specifică clar în ceea ce privește certificarea inofensivității produselor de origine vegetală, în care o să ne referim un pic mai târziu la etapele de certificare. Când vorbim despre inofensivitatea produselor alimentare, nu putem să nu atragem atenția la regulamentul privind limitele maxime admisibile de reziduri
ale produselor de uz fitosanitar, cele care au fost utilizate la protecția plantelor, sau de pe produsele alimentare sau hrană de origine vegetală și animală pentru animale. La fel ca și celelalte documente normative, această hotărâre de guvern face referință la Regulamentul Uniunii Europene 396 din 2005, urmat de hotărâre de guvern 520. Vorbim despre regulamentul sanitar privind contaminanții din produsele alimentare. Acest regulament național iar transpune regulamentul 1881 al Uniunii Europene din 2006, la fel privind nivelurile maxime de anumiți contaminați din produsele alimentare. Totodată vorbim despre regulamentul sau hotărârea de guvern 221 privind criteriile microbiologice pentru produsele alimentare, care la fel transpune regulamentul 2073 din 2005 a Uniunii Europene, referitor la regulamentul sanitar 308 privind materialele și obiectele destinate să vină în contact cu produsele alimentare. Iarăși este transpus regulamentul Uniunii Europene 1935 din 2004 și respectiv vorbim regulamentul sanitar privind mențiunile nutriționale și de sănătate înscrise pe produsele alimentare, este hotărârea 196 din 2011, care la fel transpune parțial regulamentul 1924 din 2006 și altele. Și nu în ultimul rând vorbim despre regulamentul sanitar privind materialele și obiectele din plastic destinate să vină în contact cu produsele alimentare 278 din 2013, care transpune regulamentul Uniunii Europene 10 din 2011. Și ultima hotărâre de guvern vorbim despre norme și cerințe igienice la producerea, recoltarea, ambalarea și depozitarea și transportarea fructelor și legumelor proaspete, care transpune codul de practici al Comisiei Codex Alimentarius CAC-RCP 53 din 2003, cerințe igienice pentru fructe și legume proaspete. Toate aceste documente, legi, sunt obligatorii să fie respectate și implementate în cadrul întreprinderilor din Republica Moldova. În ceea ce privește certificarea produselor de origine vegetală în stare proaspătă, vorbim despre certificat de inofensivitate. După cum cunoașteți, Agenția Națională pentru Siguranța Alimentelor, mai bine spus ANSA, este o autoritate publică centrală de supraveghere în domeniul alimentar și dreptul obiectiv general este aplicarea politicilor privind siguranța alimentelor, inclusiv a hranei pentru animale, la toate etapele lanțului alimentar, de la producere până la plasare, depozitare, transportare, cât și comercializarea, până la importul și exportul acestor produse. Informații adiționale privind toate acestea găsiți pe pagina de web a Agenției Naționale Siguranța Alimentelor, ANSA.gov.md, și respectiv privind structurile teritoriale, găsiți la fel informațiile pe această pagină de web. Cerințele de calitate față de materia primă agricolă și față de produsele agroalimentare sub aspectul inofensivității lor sunt stabilite în legile care au fost menționate anterior, dar mai cu seamă vorbim legea 119 din 2004 și în special capitolul 5, articolul 23 și articolul 23.1. Articolul 23, cerințe de calitate față de materia primă, sub aspectul inofensivității. Ce este clar să respecte producătorii care produc produse vegetale în stare proaspătă și în special fructe moi sau alte produse? Materia primă puse la dispoziție pe piață, ale căror procese de producere sau de transportare ori de depozitare au fost utilizate produse de uz fitosanitar sau fertilizanți, trebuie să corespunde documentelor normative sanitare în vigoare care au fost menționate anterior. Atestarea corespunderii acestei materii prime de origine vegetală, inclusiv a legumelor și fructelor în stare proaspăte, cu normativele sanitare se efectuează în baza încercărilor efectuate de un laborator
acreditat în acest sens și lista laboratoarelor acreditate o găsiți pe pagina de web acreditare.md. Totodată, la acest articol se specifică la solicitarea agentului economic, corespunderea poate fi atestată suplimentar prin obținerea certificatului de inofensivitate în conformitate cu anexa numărul 2 a legii 119 din 2004. În ceea ce privește certificatul de inofensivitate, cum s-a menționat anterior, se eliberează la solicitarea în baza încercărilor de laborator sau în baza unei declarații pe proprie răspundere privind respectarea regulilor de utilizare a produselor de uz fitosanitar și a fertilizanților prevăzut la articolul 23.1. În ceea ce privește certificatul de inofensivitate, după cum este specificat în legislație, certificatul de inofensivitate este un document opțional care poate fi obținut de agentul economic pentru produsele destinate exportului, reexportului sau în cazul când sunt solicitate de la client suplimentar privind corespunderea acestor norme sanitare. Adică dacă clientul solicită acest certificat de inofensivitate, cel care produce și comercializează este obligat să respecte cerințele clientului. La efectuarea încercărilor de laborator, în scopul eliberării acestui certificat de inofensivitate, prelevările de probe se efectuează de către ANSA pentru a putea emite ulterior acest certificat de inofensivitate. În ceea ce privește declarația de proprie răspundere privind respectarea regulilor de utilizare a produselor de uz fitosanitar și a fertilizanților, declarația de proprie răspundere privind respectarea regulilor de utilizare a produselor de uz fitosanitar și a fertilizanților, în primul rând este un document oficial prezentat de către agentul economic subdiviziunilor teritoriale ale ANSA, prin care declarantul confirmă respectarea regulilor corespunzătoare privind aplicarea și respectarea perioadelor de așteptare a produselor de uz fitosanitar privind fabricarea unui produs vegetal alimentar. Agenția Națională pentru Siguranța Alimentului elaborează, aprobă și publică pe pagina sa de web modelul declarației pe propria răspundere. Declarația pe proprie răspundere depusă de producătorul agricol care efectuează tratamente cu produse de uz fitosanitar și incorporarea fertilizanților trebuie să fie însoțită de următoarele documente confirmative, adică va fi copiile de pe registrul de evidență a utilizării produselor de uz fitosanitar și a fertilizanților în anul respectiv. Aceste copii a registrelor sunt prezentate în anexele 4 și 5 pentru pesticide și pentru fertilizanți în legea 119 și respectiv copiile de pe bonurile sau de pe facturile fiscale care confirmă procurarea produselor de uz fitosanitar și a fertilizanților. Producătorul agricol care efectuează tratamente cu produse de uz fitosanitar și incorporarea fertilizanților și persoana juridică care prestează servicii în domeniul protecției plantelor ține evidența utilizării acestor produse de uz fitosanitar în registrele de evidență a utilizării produselor de uz fitosanitar și a fertilizanților. Înscrierile în aceste registre menționează, se efectuează și se urmează de către o persoană responsabilă și constituie document oficial în procesul controlului calității tratamentelor fitosanitare. În ceea ce privește etapele de certificare, prima etapă de certificare este prelevarea probelor pentru certificarea inofensivității produselor alimentare. Indiferent de faptul, trebuie să suntem noi obligați cuiva să emitem certificatul de inofensivitate sau nu suntem obligați, dar în ceea ce privește conținutul rezidual, privind respectarea limitelor maxime admisibile de reziduri sau metale grele, cum s-a menționat în aceste documente, oricum fiecare producător este obligat să o facă. Deci prima etapă este certificarea inofensivității pentru export sau reexport sau în alte cazuri în care agentul economic dorește să atesteze suplimentar corespunderea produselor cu cerințele normative sanitare
sunt efectuate de subdiviziunile teritoriale ale Agenției Naționale pentru Siguranța Alimentelor. Producătorul producției de origine vegetală va depune o cerere la subdiviziunea teritorială pentru siguranța alimentelor cu anexarea documentelor specificate în cerere pentru prelevarea probei în vederea verificării conținutului rezidurilor de produse de uz fitosanitar și nitrați și, în multe alte cazuri, dacă se vor cere și alți contaminanți, cu siguranță vor fi supuși încercărilor și contaminații care sunt prezentați în hotărârea 520, cât și criteriile microbiologice dacă va solicita acel client. În acest slide aveți această cerere. Iată, când am vorbit că documentele care sunt prezentate trebuie să fie anexate la această cerere, o aveți prezentată în acest slide. Respectiv, vedeți codul produsului, denumirea produs și cantitatea care se supune certificării. În același timp, când am vorbit proces verbal de prelevare a probelor, iată, în acest slide este prezentat acest proces verbal de prelevare a probelor, care este în conformitate cu hotărârea de guvern 1004, cum trebuie de prelevat probele și ce cantități trebuie să fie prelevate. Și odată ce probele sunt prelevate, acest proces verbal este completat de inspectorul Agenției Naționale Siguranță Alimentelor. S-a menționat că prelevarea se face în conformitate cu hotărârea de guvern 1004, respectiv apoi urmează etapa de ambalare și sigilare a probelor de către inspectorul subdiviziunii teritoriale privind siguranța alimentelor în prezența producătorului sau solicitantului. Acest proces verbal, după care am vorbit, el este semnat și respectiv declarația pe proprie răspundere depusă de producătorul agricol, care efectuează tratamente cu produsele de uz fitosanitar și incorporarea fertilizanțelor. Respectiv urmează, producătorul va asigura transportarea probelor prelevate, sigilate, marcate, însoțite de acest proces verbal de prelevare la laboratoarele acreditate despre care am vorbit, că le găsiți pe site-ul acreditare.media. Iată și declarația de proprie răspundere cum ea arată. Este în conformitate cu Ordinul 253 din 2016 a Agenției Naționale pentru Siguranța Alimentului, în caz de necesitate. În ceea ce privește etapa a doua. Etapa a doua este încercările de laborator privind inofensivitatea produselor. După cum am menționat că în acest proces de încercări privind inofensivitatea produselor se efectuează de către laboratoarele acreditate în domeniul corespunzător, care au un sistem de management al calității bazat pe standardele internaționale ISO 17025 și pe site-ul acreditare.md vedeți registrul de laboratoare acreditate în acest domeniu. În ceea ce privește etapa 2, încercările de laborator, în primul rând include prezentarea rechizitele companiei, primirea și înregistrarea cererii de efectuare a încercărilor produselor, se completează la recepție în cadrul laboratorului acreditat, recepția probelor ambalate și sigilate de către inspectorii subdiviziunilor teritoriale ANSA, în prezența producătorului, procesul verbal privind prelevarea probelor, conform anexei numărul 2, și respectiv contract cu țara unde va exporta produsul la necesitate, contract de cumpărare a produselor agricole sau certificate eliberat de primăriile teritoriale, referitor la deținerea terenului agricol la necesitate, efectuarea încercărilor de laborator, evaluarea rezultatelor încercărilor produselor evaluate și respectiv eliberarea raportului de încercări. Orice laborator acreditat va elibera un raport de încercări privind rezultatele obținute. Termenul de efectuare încercărilor se va efectua de la 3 până la 15 zile lucrătoare din data înscrierii cererii și prezentării de către producător, actelor enumerate și mostruri pentru încercările de laborator.
Termenele de efectuare încercărilor sunt stabilite în procedurile sistemului de management al calității laboratorului și în funcție de produs, fie că este produs în stare proaspătă sau procesat, parametrii solicitați, metodele de încercări și, în ceea ce privește producătorul, este informat la înregistrarea cererii de efectuare a încercărilor în cât timp el va obține acest raport de încercări. Următoarea etapă este emiterea certificatului de inofensivitate pentru produsele de origine vegetală. Pentru certificarea siguranței produselor vegetale, producătorii agricoli depune o cerere la subdiviziunea teritorială ANSA, la care anexează următoarele copii de documente, adică raportul de încercări din cadrul laboratoarelor acreditate, certificatul de înregistrare a întreprinderii producătoare în Moldova, declarația pe proprie răspundere depusă de producătorul agricol care efectuează tratamente cu produse de uz sanitar și incorporarea fertilizanților, și acest model am prezentat deja, este în conformitate cu ordinea 253 din 2 septembrie 2016, respectiv contractul cu țara unde va exporta produsul, contractul de cumpărare a producției agricole sau certificate eliberate de primăriile teritoriale, cât și referitor la deținerea terenului și, respectiv, emiterea certificatului de conformitate. O să vedeți chiar și un model de certificat de inofensivitate. Iată, acesta este modelul de certificat de inofensivitate, va fi emis atunci când produsul supus încercărilor corespunde tuturor limitelor maxime admisibile de fie reziduri, fie nitrați, reziduri de produse de uz sanitar, fie nitrați, fie de contaminanți, care sunt prezentați și în alte documente normative, poate fi hotărâre de guvern 520, poate fi hotărâre 115 privind nitrații. Certificatul de inofensivitate, după cum și am menționat anterior, este un document opțional, care poate fi obținut de agenții economici pentru produsele destinate exportului sau reexportului sau în alte cazuri în care agentul economic i s-a solicitat sau dorește să atesteze suplimentar corespunderea produselor cu cerințele normelor sanitare. Producția de origine vegetală care se exportă în Federația Rusă sau Belarus, în special merele, tomatele și cartofii, trebuie să fie certificată privind cerințele de siguranță alimentară și însoțită cu certificatul de inofensivitate, cerințe obligatorii conform prevederilor memorandului dintre Republica Moldova și Federația Rusă. Memorandul cu privire la siguranța producției de origine vegetală exportată din Republica Moldova în Federația Rusă, cu privire la conținutul de produse de uz fitosanitar, nitrați și nitriți, încheiat între Federația Rusă și Republica Moldova. O altă cerință, la fel de importantă când vorbim cerințele de calitate și cerințele de inofensivitate atunci când sunt plasate pe piață sau sunt exportate, vorbim despre cerințele privind etichetarea produselor de origine vegetală în stare proaspătă și astăzi o să ne referim la fructe noi. Ne referim la legea 279 privind informarea consumatorilor, care transpune regulamentul Uniunii Europene 1169 din 2011 privind informarea consumatorilor cu privire la produsele alimentare. În același timp vorbim despre hotărârea de guvern 907, Regulamentul General de Metrologie legale referitor la preambalare în funcție de masă sau volum a anumitor preambalate. În același timp avem hotărârea de guvern 196 din 2011, Regulamentul sanitar privind mențiunile nutriționale de sănătate înscrise pe produsele alimentare, care la fel transpune parțial Regulamentul 1924 din 2006, urmat de hotărârea de guvern 938, Regulamentul sanitar privind suplimentele alimentare, care transpune Directiva 46 din 2002 a Uniunii Europene și mai cu seamă cerințele de etichetare în final pentru produsele fructe moi,
Până la urmă, din cele care le-am menționat anterior în aceste documente normative, ca în final, pe eticheta produsului să apară următoarele informații. În primul rând, vedeți, în partea stângă sunt cerințele legale și în partea dreaptă deja informația care trebuie să fie implementată, adică ceea ce trebuie să apară pe eticheta produsului finit. Vorbim despre fabricat în Moldova, denumirea și adresa producătorului unde este prezentată totalmente, denumirea produsului alimentar și dacă vorbim căpșuni proaspete, este specificat acest lucru, urmat de soiul corespunzător marmolada, în cazul căpșunilor. În ceea ce privește inscripțiile sau dimensiunea fontului pentru înălțimea literelor mici, adică 1,2 mm, dar dacă eticheta este mai mică decât 80 cm pătrați, atunci se admite ca înălțimea literelor să fie mai mică, adică 0,9 mm, urmat de cantitatea netă, 200 grame, și vedeți noțiunea a literei ei este menționată în hotărârea de guvern 907, care este obligatoriu să apară pe această etichetă, care specifică că noi ne încadrăm în limitele maxime de abateri privind masa netă a ambalajului corespunzător, urmat de categorie de calitate și, cum am vorbit în hotărârea de guvern 929, specifică foarte clar categoriile de calitate extra 1 și a doua și în cazul acesta producătorul, dacă specifică că marfa sau căpșunile în cauză corespund categoriei extra, înseamnă trebuie să corespunde acestor criterii. În cazul legii care va fi implementat și vor face monitorizări privind respectarea cerințelor de calitate, producătorul care nu se va alinia la aceste cerințe au de ales să se conformeze pentru a nu fi implicat în anumite amenzi. Următoarea cerință este identificarea lotului. Lotul, conform legii 279, trebuie să apară litera L, urmat de numărul lotului propriu-zis, adică în caz de față vedem lotul numărul 17. Și condițiile de păstrare. Când vorbim despre produse perisabile, adică condițiile de păstrare, temperatura de păstrare poate varia de la 2 la 4 grade Celsius, care trebuie să fie specificat pe eticheta produsului. Iată aceste cerințe în ceea ce privește cerințele de calitate și inofensivitate și etapele de certificare a produselor alimentare privind inofensivitatea acestora în acest webinar. Vă mulțumesc pentru atenție.